pârnează în tot unitar doinele, baladele populare și cântecele de vitejie, basmele, ghicitorile, proverbele și zicătorile. Venind din lumea obștilor sătești, Colindele păstrează fără îndoială unele din cele mai vechi realizări poetice românești. El exprimă sub forma poeziei populare florile alese ale simțămintelor noastre creștinești în fața tainei celui din veac ascunse, precum și binefacerile ce s-au revărsat asupra omenirii prin întruparea Fiului lui Dumnezeu. În continuare vom viziona un colaj de cântece și poezii prezentat de elevii școlii gimnaziale numărul 1 din Chirnoci, aflat sub întrumarea părintelui Ioniță Dănuț Dumitru. Vom viziona sceneta nașterea Domnului, vom fi colindați cu Domn să înălțăm, Steaua sus răstare, Colinda, și vom asculta poezia Colinde, Colinde de Mihai Eminescu. În aplauzele dumneavoastră, elevii școlii numărul 1 din Chirnoci. Colinde, Colinde, e vremea Colinde, că-ți viața se întinde asemenea brinză și tremură brazii, își tremură vorele, că ziua avea în scântele stele. Se bucur copiii și fetele, de dragul Mariei își pleacă năplete, de dragul Mariei și al Mântuitorului, ducește pe cerul o stare de rățură. Să o măturați, haile lui el, și masa să o încărcați.
sărbătoarea Crăciunului. Bună ziua, ce reprezintă pentru dumneavoastră sărbătoarea Crăciunului? Pentru mine, sărbătoarea Crăciunului reprezintă nașterea Domnului nostru Iisus Hristos, când s-a smerit pe sine, a luat chip de rob și s-a născut într-o peșteră pe fundul care trebuia dat animale. Vă mulțumesc, în sfârșit un răspuns corect. Părintele Maurus, Hristos s-a născut. Ne m-am găsit, adevărat s-a născut. Părinte, ne puteți spune ceva despre nașterea Domnului? Lumina nașterii Domnului începe din momentul în care Sfântul Arhanghel Gabriel vine asupra Fecioară Maria. Fără de ceea ce ești plină de har, Domnul este cu tine, de necumântate ești tu între femei. Ce fel de închinăciune poate fi aceasta? Fătă-te mai Marie, că ce ai aflat harma Dumnezeu și iată, pe luam cu tine. David, părintele său, și va împărăti peste casa lui Iacov, în veci și împărăția lui nu va avea să fie. După viața să te trebuie, nu știu de bărbat. Duhul Sfânt se va pogori peste tine, iar puterea celui prea se va împărăti. De aceea și Sfântul care se va naște din tine, Fiul lui Dumnezeu, se va chema. Iată, roba, Domnului fie, mie, după cuvântul tău. Până ori, în afară de 25 decembrie, Iosif, Sfânta Fecioară Maria, au găsit-o Iosif, s-a născut Mântuitorul Iisus Hristos. Deodată s-au întâmplat niște lucruri nemaivăzute și nemaiauzite. Cerurile s-au deschis, îngerii au coborât și au început să cânte primul cor de slavă în cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni cu năvoire. Maria, ce bine că m-a ales Dumnezeu pe pământ să-L cresc pe Fiul Său. Și eu mă bucur pentru că am devenit mama acelui mai frumos moment al vieții.
așezarea ca un vis arată. Sub opincile înghețate neaua scârție călcată. Undeva pierdut în ceața de lumină albă rece, un colind s-aud o clipă.
de la cel ce n-are avut, fiind la voi de sărbători, sunt primiți colindători. Vin să vă aduc o veste, să vă spun în ce este, să vă spun că Tatăl Sfânt, care fără de început, care lumea a făcut, l-a trimis pe acest Domnul Sfânt. Copiii mai să joacă, că-și ninge frumos, îngere zăpadă, colinde, lângă bradul minos. Miros de portocale, stipiri de scuțișoară, de tras la birou, parcă strimut de aoare. Dorințe, acum de sărbători, nu uit să iubesc. Scumpă, unde ești? Nu te regăsesc. Oare există miracole și pentru copiii triști? Răspunde-mi tu, înger, tu poți să reziști. Crăciunul astăzi, sărbătoare, dar nu pentru toți. Când se află lipsuri într-o bucurie a unor roboți, dar, mătâi de toate, se pierde adesea esențialul. Crăciunul aduce dulcele, înlătură tot amarul. Unii uită că acum apare bunătatea pe pământ, căci astăzi se naște Salvatorul nostru Sfânt. Nu este vorba despre cadouri sau lumânări, ci despre mântuire, căci și tu ai să mori. Acord ajutor, fapte bune, măcar acum, împarte ceea ce ai, fii tu moș Crăciun. Hey, guys!